sunt un pic norocos, să spunem așa. În 2014 am obținut un porumbel, de fapt 2 au fost. Un porumbel care la bază avea Miss World, Janssen, la bază, combinație cu un porumbel de Kes Bosoa. Deci era un Kes Bosoa cu Janssen pus împreună, care s-a dovedit a fi unul dintre cei mai buni reproducători care i-am deținut vreodată. Locul 1 as național, tineret, categorie extrem de grea și este singurul porumbel de 1 an din România care a făcut această performanță. Și porumbelul e beton. Salutare, dragi prieteni! Avem plăcuta ocazie să facem azi un interviu cu un campion al României și al Timișoarei, domnul Bucevski Emanuel. Te salut și mulțumesc că ne-ai primit în vizită. Vă salut și bine ați venit la Dudești Noi, Timiș, și mă bucur că sunteți în crescătoria noastră. Da, și noi la fel. Am beneficiat de călătoria asta care am făcut-o la Timișoara și Cristi mi-a zis, măi, trebuie să facem un interviu aici. Spune un pic pentru cei care nu te cunosc. Când ai început? Cum ai început? Da, aici în această locație și unde concurez acum, am început în 2019. Am jucat puțin la maturi, nu foarte mult, dar mai activ, așa a fost 2020, anul în care am început să concurez activ și să obțin și rezultate. Dar anterior am mai avut antecedente la Rădăuți, unde acolo am locuit, am mai jucat, am mai concurat, columbodroame câștigate și activități de genul ăsta. Am înțeles. O crescătorie mică, asta e toată? Asta e toată crescătoria de zbor. Da. De zbor? Da, crescătoria de matcă e în spate și compartimentul de pui la fel în spate. Deci aici avem doar zbor. Da, doar zbor. Ca să fie clar, Cristi s-o filmez că e foarte faină și de luat exemplu. Ce categorii preferi și ce categorii îți plac? Până recent n-am abordat categoriile lungi, am zis că trebuie să învăț bine să not ca să pot să mă arunc acolo. Am început cu viteză, general, fondul prefer foarte mult, dar rezultatele au fost foarte bune și în principiu, cam pe toate categoriile. Am ajuns anul trecut să câștig și as naționalul, ceea ce a fost, a fost top. Dar recent am început să abordez din ce în ce mai serios categoriile de distanță. Naturală sau văduvie? Văduvie. Văduvie, da. Și mascul și femele? Și mascul și femele, văduvie cu mascul și cu femele. Anul ăsta încerc ceva nou, puțin nou, în sensul în care voi pregăti câțiva masculi la natural pentru etapele lungi. Dar e un experiment pentru mine, n-am abordat naturalul niciodată, doar văduvia și... Crezi că merge mai bine naturalul? Nu cred, dar, adică nu cred, o să-l încerc, o să-l experimentez, datorită faptului că foarte mulți prieteni și persoane care mă ghidează mă îndeamnă să încerc naturalul cel puțin pentru etapele lungi. Da, și eu am dezbaterea asta internă, dar nu prea mă descurc cu naturalul și de obicei când o fac nu ies bine. Motivul pentru care am încercat, am câteva femele care au rămas acasă, efectiv nu le-am putut juca, câteva femele la matcă care am fost pe plus, n-am putut scoate din ele și atunci am hotărât ca după primul fond, 8 mascule au fost opriți acasă, puși la pereche pentru a fi pe ouă. Și antrenezi cu văduvii sau separat? Îi antrenez cu văduvii. Cu văduvii împreună? Da. Am înțeles. Când începe văduvia? Văduvia o încep chiar la începutul sezonului. Raportat la prima etapă. Da, raportat la prima etapă. Dacă prima etapă pleacă pe pui sau ouă sau ceva de genul, prima, a doua etapă sunt văduviți. Da. Deci nu ajung la treia etapă. Noi avem și un plan de zbor care e solicitant aici la Timiș și atunci primele două sunt acceptabile, sunt viteze 200 de km, e ok. După trecem pe văduvie. Am înțeles. Lași afară dimineața, seara, ai vreun program special? Tips care îl putem învăța? Da, experimentez și eu în privința asta. Tot timpul experimentez ceva nou și încerc ceva nou. Masculii ies afară dimineața și seara. Femelele până la jumatea sezonului ies doar după masă.
am și un motiv pentru mine, e specific, asta zic, tot timpul cred că e specific pentru fiecare crescător. La mine aici sunt foarte mulți porumbei care stau pe case, da? E plin de porumbei care stau pe case. Și dacă aș lăsa dimineața femelele afară, am experimentat, mi le termină, pentru că masculii sunt activi dimineața, imediat cântă pe case și am creează probleme. Și atunci am hotărât anul acesta și anul trecut, scot femelele doar seara, până am o dimineață mai mare sau la... Și ai observat vreo diferență mascul-femele care performează mai bine? Sau? La mine femelele au performat tot tipul mai bine. Da. Deci femelele au fost... sunt 3 campioane în crescătoria mea, toate 3 femele. Deci prefer. Iar văduvia bănuiesc până la capăt după ce ai văduvia până la capăt, da. Chiar și la Berlin sunt văduvie, nu mai trec pe natural, nu intervin, nu fac absolut nimic altceva. Am înțeles. Spune-ne, te rog, știu că ești un utilizator chest. Da. Asta e unul dintre motivele pentru care am venit aici. Care sunt produsele care te-au impresionat de la chest? Un produs, 2, 3, dacă ai, care chiar te-au impresionat. Deci folosesc Magicul constant la pui. E un produs, bine, îl alternez, dar îl folosesc în mod constant datorită faptului că îmi place foarte mult. Efectiv, îmi ține pui foarte sănătoși și porumbeii de zbor, îl folosesc și la lotul de zbor. Mi-a plăcut din prima când l-am văzut, l-am dat și am văzut diferența. Mai ales mirosul, Mirosul mi-a plăcut foarte mult și la porumbei le place mirosul. E o chestie, da. Îl știam într-un sens sau altul că am văzut produse similare, da. Dar când l-am văzut, atunci am început să-l folosesc și de atunci îl folosesc non-stop. Aminoforte, iarăși top și îl folosesc constant. Bineînțeles și produsele medicamentoase care tot timpul mi s-au plăcut foarte bune și le-am recomandat la toți prietenii. Triho Plus-ul și Respiratorii Plus-ul nu lipsesc la mine. Când le dai, dacă nu e un secret? Că aici o dezbatere da. întreagă. Dăm, nu dăm, când, cum. E o dezbatere și pentru mare. Mine, dacă te întreb și pentru mine te întreb asta. Pentru mine eu nu am un sistem al meu pe care îl folosesc. Folosesc un tratament medicamentos înainte de începerea sezonului. Foarte aproape de începerea sezonului. Da. Încep cu trihomonoza în momentul în care am terminat cu puii, când văduvesc, și apoi automat ajungi undeva la a doua, a treia, a patra etapă unde se și încălzește vremea și atunci intervin și cu respiratorii. Și asta e tot ceea ce fac eu. În principal încerc să le aduc înainte de etape, dacă reușesc. Dacă nu reușesc, nu am niciun fel de problemă să mă duc 2-3 etape, astea scurte, cu tratamentul medicamentos. Dar după încerc să nu mai intervin. Adică dacă simt nevoia și văd că e o problemă după o etapă, aș vrea să o fac, dar aș vrea să o fac doar punctual, poate o pastilă sau ceva de genul care... Per porumbel, da. Per porumbel. Spune-ne un pic, înainte să trecem la pui, care e baza porumbeilor tăi? Cu ce porumbei concurezi? Am fost un pic norocos, să spunem așa. În 2014 am obținut un porumbel, de fapt 2 au fost. Un porumbel care la bază avea Miss World, Janssen, la bază, combinație cu un porumbel de Kes Bosoa. Deci era un Kes Bosoa cu Janssen pus împreună, care s-a dovedit a fi unul dintre cei mai buni reproducători care i-am deținut vreodată. El a fost combinat cu o femelă de Sontians, 100% de la Willy Evert. Puși împreună, 2016-2017 am oprit aproape toți puii și din ei concurez cu ei până la maraton. Maraton scurt. Bine, ai și enumerat 3 nume mari. Acum, zicând treaba asta, ca și o paranteză, am adus aminte de Kes Bosoa și de Anii de Glorie. Da. Am și acum o carte acasă cu un articol despre el, scris atunci când a luat locul 1 și 2 din 126.000 de porumbei. Sper că nu greșesc numărul, oricum un număr șocant și impresionant. Da, da, avea și un sistem interesant, dar 3 nume
mari. Despre Janssen Da, n-are să și, mai... și aici am creat baza mea, deci cam tot ce am câștigat de la viteză la fond și în 2023 am avut locul 1 crescător pe zona de vest, 1000 și ceva de crescători cu porumbei din familia aceasta. Adică au fost femela de maraton care mi-au luat locul 1 zona de vest maraton tineret și porumbeii mei cu care am făcut echipa și am obținut niște locuri la crescători de nu mă așteptam nici eu. Cred. Porumbei rapizi cărora le permite corpul să le permite corpul să poată să țină ritmul și la grele și la cuvânt din spate. Deci chiar nu m-au dezamăgit pe niciunde unde am jucat cu ei. No, recent am mai făcut niște infiltrații trecând la distanțe lungi, de la domnul Mermezan Lucian, domnul Cobzaru, câteva infuzii așa pentru a putea să joc la lungi. Dar îi salutăm pe amândoi, doi crescători extrem de pasionați, prieteni buni și de-ai mei. prieten bun și vecinul meu aici. Lucian aici? Lucian, da, e chiar la 300 de metri. Aoleu, trebuie să-l sun să-l salut, dacă toți suntem aici. Nu l-am văzut pe Luci de mult. Da, e vecinul meu, să spunem, mentorul tot la meu, fel de cu el stăm tot la o fel de poveste, glumeț. Da. La fel de glumeț și datorită lui trebuie să încerc și categorii mai lungi, nu numai Are o pasiune, Lucian, pentru cursele lungi. pentru lungi. Într-adevăr. Să revenim un pic la pui sau la interviu, la așa. Până la ce distanță zbor puii? Ce le ceri? Aveam o abordare diferită în trecut cu privire la pui, adică le cer cel puțin un fond. Și astăzi, deci cel puțin un fond. Dar înainte, dacă aveam și 2 fonduri, încercam să abordez 2 fonduri. E un pic mai greu cu puii, dar campioana mea de la General Palmares 3 ani, campioana națională, a făcut generalul la pui. Cu demifonduri, cu fonduri, cu vitezele, cu tot ceea ce s-a jucat. A făcut la Iarling și la al 3-lea an a ieșit campioana națională. Deci nu-mi place să țin porumbelul acasă. Campioana de la As Național, inițial nu i-am acordat prea multă atenție, dar după m-am uitat să văd ce a făcut la pui. Toate etapele la care a fost angajată le-a clasat. Și interesant. La un an, când a fost angajată la toate etapele, a clasat toate etapele la care a fost angajată. Și de asta zic, mie îmi place, în trecut încercam să abordez puii într-un sens în care vreau să fiu atent, să nu îi trag prea tare de ei, să nu îi extermin, să nu-mi creez probleme în crescătorie, dar văzând că au nevoie să joace, deci an de an îi joc puii. Mișto. Poate ne prezinți un favorit? Sau o favorită? Da, cum să nu, da. Hai să mergem în crescătorie. Deci am intrat în crescătorie, foarte frumoasă crescătoria și bine aerisită, nu mă miră rezultatele. Foarte bine arată și porumbei și acum Emanuel o să ne prezinte un favorit. Da, era o favorită, din păcate s-a lovit la etapa numărul 3, dar e femela mea 309, 2021 joacă împreună cu sora ei 310 și etapă de etapă ele lovesc în față. 309 la etapa de Dabas, 210 km, a fost locul 4 pe lansare, 7200 de porumbei și etapa următoare, etapa numărul 4, sora ei a fost locul 2 pe lansare la demifond din 6400 de porumbei. Ele fiind nepoate din reproducătorul meu de bază, de care îți povesteam puțin mai devreme, Janssen cu Kes Bosoa. Și cam aici este construită familia mea pe care joc până în maraton scurt. Uneori mă duc cu ei și la maraton scurt, uneori îi opresc la fonduri în funcție de cum performează. Da. Ea e lovită, se simte că e lovită, dar... Mamă, ce penaj frumos. Un penaj. Ca și păsări, ele sunt familia de porumbei care îmi aduc satisfacții.
Foarte faină. Ușori. Da, din Și păcate. aici ții femelele. Aici sunt femelele, da. Aici sunt femelele. Și putem merge și la masculi. Aici sunt porumbei de care spuneam că au intrat pe sistemul natural. Doar masculii. Și aici sunt aici e compartimentul de masculi. Avem un mascul, e un fiu din reproducătorul de bază. E încă la lotul de zbor, deci nu a fost retras încă pentru reproducție. S-au dovedit a fi foarte, foarte buni pe etapele scurte, medii și chiar fonduri. Nepoții de-a lui am avut locul 4, zona de vest, Asfund, palmares, 2 ani. Și după l-am jucat la maraton și am avut succes cu el la maraton scurt. Dar el e scos din reproducătorul de bază cu o fiică din femela de Sontians. Locul 1 As Național, tineret, 2024. Un porumbel de excepție, pot să vă spun. As Național presupune 10 etape de concurs cu 5.000 de kilometri, categorie extrem de grea și este singurul porumbel de 1 an din România care a făcut această performanță. Și porumbelul e beton. Beton. Super tare. Dragilor, acesta a fost interviul nostru din județul Timișoara, de la Emanuel. Îl felicităm pentru rezultate, mulțumim pentru că ne-ai primit. Mulțumim și noi. Și ce să zic, mult succes mai departe la curse. Mulțumesc de vizite și la fel și ție. Mersi. Urmează ale mai lungi îndată. Da.